Sirena din golful lunii. De mult, într-un colț ascuns al oceanului, acolo unde valurile șoptesc povești vechi și luna se oglindește clar în apă, trăia o sirenă pe nume Nerina. Nu era ca celelalte sirene. În loc să cânte marinari spre pieire, ea aduna lucruri din adâncuri și le transforma în bijuterii din scoici și perle, pe care le lăsa apoi pe țărm ca daruri pentru oamenii singuratici. Într-o noapte de vară, când luna era plină și argintie, Nerina a auzit un cântec trist purtat de vânt. Urmând sunetul, a ajuns aproape de mal, ascuns între stânci. Acolo, un tânăr pe nume Lian cânta la o vioară veche, privind marea. Era un artist rătăcit, care venise pe insulă ca să-și găsească inspirația pierdută. Zi după zi, Nerina îl asculta fără să se arate. Cântecele lui se schimbau, deveneau mai vii, mai pline de speranță. Și fără să știe, fiecare piesă era influențată de prezența sirenei invizibile. Într-o noapte cu furtună, Lian a rămas blocat pe țărm. Valurile erau furioase, iar barca lui fusese luată de ape. Atunci Nerina a ieșit din ascunzătoare. S-a apropiat încet și i-a oferit o perlă strălucitoare, ca o picătură de lună. "Aceasta e cheia către inspirația ta," i-a spus ea. "Dar odată ce o primești, nu ne vom mai putea întâlni." Lian, uimit, a simțit că o parte din el o cunoștea deja pe sirenă. A acceptat darul și cu o inimă grea i-a mulțumit. Dimineața următoare a fost găsit pe mal, cu vioara în brațe și o melodie nouă în suflet. A compus apoi cea mai frumoasă simfonie a vieții sale, Cântecul Lunii, care a emoționat inimi din toate colțurile lumii. Cât despre Nerina, ea s-a întors în adâncuri, fericită că l-a putut ajuta. Se spune că încă mai lasă câte o perlă pe țărm, pentru sufletele care au uitat să viseze.